Bună băieți, bun găsit la Free Fire. Like, subscribe, toate semnele. Nu moară sunetul. Mai ales că acum eu port căști. Băieți, și unde este Free Fire? Cât nu moară. Ok, mi-a picat mine și a zis, haide să jucăm. Nu, nu știu dacă vă place cântecul, nu știu dacă pot să mă. Hai, dăm mai somnesc. Haide, și intrăm pe meci acum, băieți. Free Fire, dacă vreți să-l luați. Dați like, subscribe, haideți. Abonați-vă, dacă vreți. Dar și că nu vă place. Nu mă dați like dacă vă place, dați un like. Uite că așa am ajuns. Cum să mă joc Free Fire. Trebuie să o spune. Jucăm Free Fire. Dar nu-i cu o mamă să miști. Doamne, iartă-mă, dar tu să nu te miști. 6 secunde. Ai cum? Nu te întorci pe parte. 3, 2, 1, 0. Ne spawnăm acum. Nu-ți caia, mă, și faci când dau capașii. Anybody know, mă, și faci când dau capașii. Haide și spawnăm din avion. Rachete și răspunde. Și la prostie. Și acum fug. Și mi s-a activat automat. Ok, și nu știu. Am cad fix aici. Cred că a fost un fel de capcan să mă moră. Nu pot. Eu nu gata, acolo. Rămân. Tati, pe la ce oră merge să vadă casa? Trag acolo din față. De acolo trag. Dar nu știu unde sunt. Fac ce dar nu știu dacă. 10:45. Mai e o oră până te Nu, câteva minute. Vrei să vezi casa? Că doar și-o sunt. Hopa, Doria, stai cu minte. Fac că stăm cu minte. Fac. Du-te mai bine. Și mă mult. Foarte facil, noi adorăm. Foarte facil, că e foarte facil, foarte frumos. Noi băgăm și noi o fundă, a fost cam scurtă. Ne-am pupat-o bine. Trebuie să-i murdare Ai, putem să fugăm, să clam, cum să nu. Și nu se ia în pizda. Da. Avem skin acum, cred că ăla știu că e skin. Stai puțin. Facem băieții și trebuie să luăm și să-mi de peluți. Ok? El de dus pe peluți. Mamă, ce să... Oh. Da bine, am asta. Nice. Caracter nou. Hai, stai, băgăm. Eu am înțeles că să ne luăm pe ce nu cumperi și mă Caracter nou, băieți.
Ne vezi? Care și Dacă mai sună la un bun. vecin să ne pună și mâncare Frigider. în frigider. Adică la noi e frigider, fă, nu la frigider. Dar poate să le mănânce. Periodată. Păi ești proastă. Da, am înțeles. Să ne pună Deci, pulpele la noi în hange. Bravo. Te bine și tu până la urmă. Bate și te pupi. Dar nu se mi-e făcut. Ok, deci dacă auziți voci de femei, este Daria și mama. Sunt spuse. Și tatăl meu acum își spune, sunt în limba română. Se construiește un capac. Nu știu de unde au ăștia al meu. Fucking carne. Fucking arme. Tot se duc așa. Sold. Caro, vezi? Mă mândeam pe cap. Pe când tot se duc. Sold, caro. De acolo se deja arme. Ok, sold, caro. Era foarte mișcat. Peste ești tu asta și scutură de frumos. Păturica ei. Deci, Din serios. dau acolo să vreau. Dacă ăștia au deja arme și acum eu nu am nimica. Puterea. Și haide. Uite ce bebe-cute avem Mamă, cât lângă pai să ne ia. noi. Dar nu trebuie să-i curgă tot odată. Tragea cât îi trebuie. Unde mi-e rosul de lapte? Dați like, subscribe. Unde tu și toți. Eu mă rog că pun roasa ta frate. Lapte. Rosul, dar acum nu mai văd. Stai, vezi că la seara ta nu. Și bombă pe Stai mine. să curgă mițățile că eu o să miros mai urcă aia. Când am trecut pe lângă tine, am simțit un ros urât. Că nu știu ce este, mă duc să văd. Lol. Uite, lol. Toți în șoc. Pistolul. Nu sunt pistol. Să îmbolnăvească și din cauza lui. Al lui Alonso. El e fotograf și călătorește prin locuri din astea. Prin jungli, prin... Bun, și-a luat un virus. Și nu știe. De-aia era, și le-a și ea. Ai cum? Nu, ea nu moare. Dar stă în spital, izolat. Uite și al meu ăsta. Dar știi ce ciudat? Serios. Ea ia virusul, dar copilul nu. Stă tot timpul cheamă în brațe. Vede că e film. Hai, trebuie să închid. Pa. Pa. Ascultă, pa.